Spitalul Clinic de Boli Infecțioase Constanța este un spital desemnat COVID, este unul dintre cele 7 spitale desemnate de Ministerul Sănătății pentru a deservi patologia pacienților internați cu noul coronavirus. În acest moment spitalul este pregătit. Deocamdată este o situație bună. Primii dintre pacienții noștri care s-au internat cu această afecțiune deja încep să se negativeze și aproape în fiecare zi câte un pacient pleacă acasă negativ, vindecat. În acest moment suntem la datorie, toți pacienții care au fost până acum sunt pe un curs bun. Facem în continuare eforturi, suntem cadre medicale, medici, asistente, infirmiere, cu toții am depus un jurământ. Am depus un jurământ că o să îngrijim pacienții în orice condiții. Și aș vrea să mulțumesc tuturor colegilor mei care au înțeles că aceasta este misiunea noastră, să fim alături de pacienți și niciunul nu s-a dat înapoi de la această luptă a noastră. Ne-am reorganizat, am refăcut toate circuitele spitalului în așa fel încât să putem să primim acești pacienți, să le asigurăm asistență medicală și pe de altă parte ca tot personalul nostru să fie protejat. Pe lângă fondurile alocate de Primăria Municipiului Constanța pentru achiziționarea de materiale de protecție atât de necesare medicilor care lucrează aici în această perioadă, se fac dezinfecții în fiecare zi pentru ca totul să fie în siguranță. Au fost create circuite separate pentru pacienți și au fost amenajate containere, corturi, puncte de triere pentru pacienții suspecți. Toate aceste eforturi pe care le depun aceste cadre medicale ce lucrează zi și noapte în Spitalul de Boli Infecțioase sunt răsplătite prin faptul că în fiecare zi sunt externați pacienți care s-au vindecat după ce au fost diagnosticați cu COVID-19. Primăria Municipiului Constanța și Spitalul de Boli Infecțioase le mulțumesc tuturor celor care și-au arătat disponibilitatea să lucreze aici la spital, cadrelor medicale și asistentelor care și-au depus deja intenția de a veni să ajute în lupta împotriva coronavirusului. În continuare este nevoie de personal medical, este nevoie de chimiști, este nevoie de biologi, este nevoie de asistente și medici care să lucreze în secția de terapie intensivă și la laboratorul de biologie moleculară.